Уважаемые граждане, представители масс-медиа, сегодняшний наш брифинг я начну с оставшей уже крылатой в Молдове фразы знаменитого молдавского писателя Иона Друце. «Є тимпул се сіперем гриул денігіне». И хотелось бы, чтобы мы рассмотрели текущую политическую ситуацию в стране с точки зрения глубины именно этого выражения. Так что же все-таки произошло в парламенте в прошлый четверг и происходит сегодня? Почему в молдавских СМИ заговорили о запрете георгиевской ленточки? Я хочу обратить ваше внимание на то, что в прошлый четверг некоторые ярые приверженцы или блюстители новых норм мировоззрения, навязанные нам из-за рубежа, ввели в парламент поправки в законопроект номер 15 от 12 января 2022 года, который предусматривает приравнивание названной в народе георгиевской ленточки к символам военной агрессии, военных преступлений и преступлений против человечества. И рассмотреть выдвинутую поправку необходимо с двух сторон – с точки зрения процессуальной и моральной. Что касается процедуры, в регламенте парламента существуют две статьи, которые регламентируют регистрацию поправок в законопроект. А именно, статья 59 регламента парламента предусматривает факт того, что поправки могут быть зарегистрированы в ответственной комиссии в 30-дневный срок после регистрации законопроекта в парламенте. То есть в данном случае до 12 февраля 2022 года. В соответствии же со статьей 65 регламента парламента поправки регистрируются в 10-дневный срок со дня принятия законопроекта в первом чтении. А значит, в данной ситуации, когда проект был принят в первом чтении 24 марта 2022 года, поправки могли быть зарегистрированы только до 4 апреля 2022 года. Поправка же, которую предложил Карп, Нантой и Друце в отношении георгиевской ленточки, была зарегистрирована 7 апреля 2022 года, что грубым образом нарушает закон о принятии регламента парламента и с юридической точки зрения является незаконной. В том числе и по этому поводу депутаты Блока коммунистов и социалистов обратились с иском в Конституционный суд Республики Молдова с требованием признать недействительным законопроект, принятый с нарушением регламента парламента. Но если с точки зрения процессуальной много говорить не приходится, нарушения очевидны, то моральный аспект данной поправки вызвал бурную реакцию со стороны гражданского общества и спровоцировал шквал негодования со стороны наших граждан. На нашем плакате вы можете увидеть лишь 1/100 часть выражаемого возмущения со стороны простых граждан. Уважаемые граждане, у меня, как и у большинства из вас, остро встал вопрос к малодушным авторам обсуждаемой нами поправки. Кто вы такие, чтобы позволять себе вытирать ноги о нашу память, о наши традиции выражать свою благодарность нашим героям, дедам и прадедам, красть у людей веру и надежду на будущее, то, на чем держится стремление к этому светлому будущему? Кто вы такие, чтобы оценивать и переписывать нашу историю, наше отношение к великой победе над фашизмом, которая досталась нам страшной ценой, ценой миллионов жизней, в том числе жизни наших дедов и прадедов. Такое в истории уже было, и мы помним и знаем, чем заканчиваются попытки переписать историю. Мне искренне жаль, что честь и память некоторых дедов и прадедов, отвоевавших для нас великую победу, не могут защитить их внуки, в том числе и авторы предложенной поправки. Но мы готовы взять на себя эту миссию. Мы отстоим в том числе честь и память их дедов и прадедов. Также, как мы договорились рассмотреть поправку с точки зрения практической, хочу предоставить слово Инге Сибовой для оглашения этой ситуации. Bună ziua, stimați concetățeni, bună ziua, stimați mass media. Cei de la PAS au depus toate eforturile ca aceste modificări propuse în codul contravențional să treacă cât mai invizibil, pentru ca societatea noastră să afle despre ele, deja post factum. Pe ordine de zi lor este interzicerea panglicei la Sfântul Gheorghe. Dar una nu este clar. Cum această interdicție va contribui la îmbunătățirea bunăstării poporului nostru? Sau de la introducerea acestei interdicții se vor ieftini produsele alimentare? Sau poate combustibilul la stațiile PECO va deveni mai ieftin și agricultorii noștri să facă lucrările de primăvară agricole. Sau poate costul gazelor naturale și a energiei electrice se va micșora? Absolut nimic din aceasta nu se va întâmpla.
La momentul de azi, pensionarii nu sunt satisfăcuți de pensiile care ei le au. Bugetarii nu sunt satisfăcuți de salariile care sunt la ei acum, deoarece nu acoperă cheltuielile. Producătorii agricoli nu sunt satisfăcuți din motivul că nu sunt susținuți din partea statului și sunt gata să blocheze drumurile naționale. Șoferii nu sunt satisfăcuți din cauza prețurilor galopante la carburanți. Toți cetățenii Republicii Moldova nu sunt satisfăcuți din cauza creșterilor prețurilor la gazele naturale, energie electrică, serviciilor și produselor alimentare. Dar cei de la guvernare sunt foarte preocupați de interzicerea panglicei lui Sfântul Gheorghe. Parcă această interzicere va rezolva toate problemele existente. Acești conducători de țară, care au reușit în timpul record să aducă poporul nostru la sărăcie totală, își văd acum principală sarcină, lupta cu trecutul nostru glorios, lupta împotriva simbolurilor Marei Victoriei, lupta împotriva memoriei poporului nostru, care ține minte despre acestea mai mult de 27 de milioane de vieți omenești pierduți în războiul sângeros. Mai bine ocupați-vă de problemele poporului. Negociați un preț bun la gazele naturale, cum au făcut și alte țări. Porniți economia țării, care abia respiră. Faceți ceea ce ați promis în campanie electorală. Aduceți aceste vremuri bune. Oameni de mult așteaptă îndeplinirea promisiunilor voastre. Țin să vă amintesc că astăzi în plen s-a ridicat întrebarea de unde s-a luat această panglică. Aici, dumneavoastră vedeți, medalii care au fost după războiul, mare războiul pentru apărarea patriei, au fost emisă. Orden Slavă, 3 stipenei. După cum vedeți, este panglica asta. Медаль за победу над Германией. Țin să vă aduc la cunoștință, deoarece mulți nu știu că aproape 15 de milioane de oameni au fost onorați cu această medalie за победу над Германией. Poate guvernanților noștri și le este rușine pentru aceea când primăvara anului 1945 poporul nostru a obținut această mare victorie asupra fascismului. Nouă nu este rușine. Noi ne mândrim că și poporul nostru moldovenesc a contribuit la această victorie glorioasă. Vă mulțumesc! Domnule Voronin, puteți să ne spuneți care este părerea noastră despre această Parlamentul, majoritatea parlamentară, nu Parlamentul, majoritatea parlamentară comite o crimă, o crimă istorică. Ei n-au dreptul să-și bage nasul să intre în aceie schimbi, modifice istoria care deja 80 de ani de când s-a început acest război împotriva fascismului și 75 de ani de la Mare Victorie. Dar ei, alungându-se, fugărindu-se după credite, sunt gata la orice, la orice crimă și la orice modificări începând de la Ștefan cel Mare. Pentru că altfel nu o să primească aceste credite, dar dumneavoastră urmăriți. Și nuntă în continuu are loc în Moldova. Așa ceva nu a fost niciodată în 30 de ani de independență. Peste o zi sau în fiecare zi delegații, dacă nu președinți, miniștri de externe, dacă nu miniștri de externe, reprezentanți de la Consiliul Europei, dacă nu de acolo, de la APCE, din toate părțile, se comite un rechet asupra guvernării actuale. Și e clar lucru că fetele astea de la guvernare nu sunt în stare să țină piept acest rechet politic și financiar, pentru că lor le dă, cine le dă 10 milioane, cine le dă 20 de milioane și așa mai departe. Deci noi să aducem aceasta la cunoștința întregului popor, dar noi vă promitem că nimeni dintre cei care o să fie pe 9 mai la memorial, și nu numai așa, la memorialul central în Chișinău,
a toate monumentele care sunt ridicate și pentru în cinstea consătenilor căzut în acel război și în alte monumente, o să fie și noi o să purtăm această panglică. Mai mult decât atât, pentru că cu această panglică a fost dusă și pe Sfintele Munte Afon. Această panglică are o istorie care nu s-a început în timpul acestui război. Ea pur și simplu a fost folosită pentru cei care au obținut victorie, biruință asupra fascismului. Noi toți, într-un fel oricare, și nebunei, și nestrămânei, eu n-am avut fericire și norocul să știu și tatăl meu, între altele, el a căzut imediat după ce s-a început războiul, că era ofițer, făcea serviciu în Dubăsare, în unitate militară, imediat a fost mobilizat și a căzut. Eu m-am născut în mai, el a căzut în august, sub aparent orașul Kiev. E că așa a fost situația. Deci eu nu unii rușine. Astăzi, că suntem în acest parlament de trădători și cu rădășini de astea fașiști, care încă nu sunt rupte toate și care în Europa acum bântuie în toate țările. Deci noi am să protestăm și am să lucrăm cu cetățenii. Și ultima. Actuala guvernare nu au niciun succes, a vorbit tovarășa noastră deputată, nici pe dimensiune. Ei se înglodează fiecare zi mai mult în problemele care stau în fața societății. Nu poți le hotărască nici pe una. Și ar să vină timpul, timp apropiat. Eu am vorbit data trecută, că cum să-i aștere, așa-i dorme. A să vină timpul și timpul dăm să merge. Și ei să fie fugăriți cu mare pozor de la guvernare. Și atunci o să vedem. Cum o să prelungească toate aceste lucruri la noi în Moldova? Moldovenii, de când suntem noi, de când e istoria noastră a Moldovei, nu suntem oameni pașnici, suntem oameni cu demnitate, suntem oameni cu soviste, dar nu așa, trang, câte sute de mii de moldoveni au căzut, 300 de mii de moldoveni au căzut în acel război și toți se bate în joc de acești oameni, de memoria lor. Și uitați-vă care e spurcășismul acestor a lor. Au așteptat până au rămas fără câțiva. Eu nici nu știu, îmi pare că ajung și rămân în câte ești la mână, câți au rămas participat la acel război. Au așteptat acest lucru ca acum să margă și să anuleze această lentă, să nu știu ce-or face mai departe cu ordinele și cu medalele care oamenii atunci cu sânge. Iar deputatul Ilian Car, bunelul lui, a fost decorat cu Orden Slavă, trece stepeni. În tot garnitura aceasta de ordine și de medalie a fost numai un singur orden care îi decorau soldații. Și ei, întotdeauna soldații îi decorau cu medalii. Orden Slavă. Și bunelul lui Ilian Car a fost decorat. Bunelul Doamne prim-ministru, cu medalia, unde este această gvardiescă lentă. Și așa noi să-i luăm pe toți de rând. Toți. Și ei acum își bat joc, calcă în picioare rudelilor, neamurilor, sângelilor. Nu le rușine oare? Au oameni niște soviști? Nu cred. Tac? Și întrebare? În primul rând aș vrea să aflu istoricul acestei... Doamna primă, mă știu. Este explicație, după aceasta au apărut explicații. Citiți aceste explicații istorice, cum a fost cu panglica. Sfântul Gheorghe și drapelul Sfântul Gheorghe este acolo semne de această panglică. Și Ștefan cel Mare, când a plecat pe Muntele Afon, a luat acest drapelul Sfântul Gheorghe. Ia că s-a avut în vedere. Te interesează? Zic, dacă i-ați întrebat pe domnii colegi din Parlament de ce au râs atunci când a spus... Zic, și că smătriți video, tam nicto ne smiază. Da. Păi smătriți, la tam nicto ne smiază, e tot șase de blocos, că nu se bine, și dacă nu puteți fi acum... Dar voi uitați la Pașcă, îi schlizați toată ziua și votează în traiuri.
Так, ще întrebare. Да. Так, а Михаил. În primul rând mă interesează când prima dată a fost atestată această panglică. Acest ce? Această panglică a Sfântului Gheorghe. Când prima dată a fost atestată? Când prima dată a fost pusă în aplicație? Da, e tot timpul în Imperiul Rusesc a fost și noi a fost parte componentă a Imperiului Rus. Noi, Imperiul Rus, hotarele lui se terminau la Târgu Neamț, la Piatra Neamț, dacă țineți minte. Și Князь Григорий Таврический Потемкин era губернатор acestei regiuni. Nu, dar atunci panglica nu este descris nici la un cronicar. Arătați-mi, la care cronicar a descris că Ștefan cel Mare a purtat această panglică? Pe drapelul Sfântul Gheorghe nu este. Cine știe și mă dai vine să pui întrebări, aș luat lecții cu noi. Nu, dacă dumneavoastră afirmați că este pe drapel. A fost panglica în istoria Rusiei tot timpul și noi am fost parte componentă a Imperiului. Ea a apărut în primul război mondial ca atare. Atunci. Deci să nu luăm 1914 cu 1457. Eu можно, да? Были сейчас, извини, были наперстные кресты, которые георгиевские кресты, которые которыми награждались священники. И, к слову говоря, во время русско-турецкой войны и известный факт, что один из священников, который своим примером повел солдат за собой на взятие Измаила, а это наши места, был награжден таким наперстным крестом на георгиевской ленте. Поэтому, ну, Первая мировая война и так далее, история глубже. Что я сегодня слышал, там реплики, если вы позволите, Владимир Николаевич. Да, вот, они там где-то появляются на боевой технике, этот знак на Украине сейчас. Значит, послушайте, европейским символом Второй мировой войны является мак, как известно. Мак, цветок мака. Значит, его сейчас носят и на Украине в день 9 мая. Значит, ну, если идти по этой логике, то из мака, как известно, делают героин, который уничтожил миллионы и миллионы жизней на Земле. Так что ж нам делать? Отказаться от этого символа? Наркотики. Вопрос один простой. Вопрос в традиции. Вопрос в традиции. Так мы с вами далеко зайдем. Кто где носил эту ленту, кто и когда ее использовал и так далее. Вопрос в традиции. И эта традиция здесь прижилась, и ее не нужно уничтожать. И вообще бороться с буквами, символами, памятниками – это не самое лучшее занятие на Земле. Лучше что-то строить. Спасибо. Eu nu acum, eu deja am fost ministru de intern. Păi eu vă întreb, și eu am și gradul de general și am distincții cu această panglică. În ce sens eu cum procedam? Păi dacă era o lege care se încalcă, cum era să procedați? Cum este și în cazul ăsta? Dacă eu aș fi fost ministru și noi am fi fost la conducere, așa lege, așa idiotism, n-ar fi fost permis niciodată. Eu am început discursul meu față dumneavoastră, m-a dat întârziat. Eu am spus că aici s-a făcut astăzi, acum, o crimă istorică. Noi am să redresăm, că ea este la guvernare, cu guvernează ei, narodul să-i fugărească cu patru bețe. Noi am să redresăm chestia aceasta, dar acum e tragic să faci aceste prostii. Și așa e situația foarte complicată în țară. Noi vorbim despre ce au trebuit ei să ocupe, dar ei se ocupe ea cu chestiile astea. Dar ei nu fac aceasta de voința lor, din ideologia lor, din a lor, simți a lor conștiință. Vezi că în timpul acesta când se votează, nici aceasta Lilian Carp nu a venit în sală, nici alții care simt că
Sunt întâi oameni sunt, care sunt, că nu-i corect așa. Nu-i corect așa. Nu-i corect să calcăm pe mormintele celor care au apărat pământul nostru. Nu-i cinstit. Nu-ți faci așa. Dacă oricum țineți la acest simbol, această pangă, de ce nu înaintați o notă de protest ca acei care sunt în Ucraina, Ministerului Rus, ca să nu asocieze această panglică cu crimele care se fac astăzi? Asta e una, asta e doamna. Apoi a fost Ucraina, a văzut și face și crede, face.